Vă mulțumesc. Domnule ministru, spuneți de o bună guvernare, de o administrație eficientă și responsabilă. Spuneți de respect pentru cetățeni. Vreau să vă întreb cum se face că cetățenii în momentul de față sunt reprezentați de primari care nu au fost aleși de o majoritate. Ați 2011, dumneavoastră, cu colegii din UDMR, ați stricat, să zic, această lege care prevedea aleși și locali în două tururi și ați făcut-o să fie reprezentat doar printr-un tur. Adică oamenii în momentul de față nu sunt reprezentați de un primar care au o majoritate, care a fost votat de o majoritate. Vreau să vă întreb dacă doriți să îndreptați această lege aleșilor locali, care este astăzi pe ordinea de zi în Senat, și dacă dorim să revenim la democrație și întoarcerea către cetățeni, ca asta spuneți, respect pentru cetățeni. Sau veți continua în continuare să duceți politica de partid? Dacă ne referim la UDMR, UDMR are 6-7% la procente și evident, din câte știu eu, 6-7% încă nu s-a votat legile în Parlament. Dacă vorbim despre respectul față de cetățeni și de modalitatea de alegere a primarilor, sunt mai multe modele, inclusiv în Europa. Sunt și alegeri într-un singur tur, sunt alegeri și în două tururi, dar evident poți să pui și întrebarea de ce este mai democratic sau mai deschis să avem alegeri poate și în 3 tururi, putem să punem 3 candidați de turul 2, apoi cei 2 din turul 3. Modelele sunt diverse. Astăzi, legislația în România care consacră o modalitate democratică de alegere a aleșilor locali este cea care e în vigoare, care prevede o alegere într-un singur tur. Este la fel de democratic ca și alegerea în două tururi și la fel de democratic și cu o majoritate democratică s-a votat în Parlamentul României. Vreau să spun, domnule ministru, deci nu e vorba doar despre dumneavoastră cei de la UDMR, e vorba că acolo dumneavoastră cei de la UDMR cu colegii din legislatura respectivă, în 2011, UNPR, PDR, împreună cu dânsii ați stricat această lege. Deci nu știu unde este democrația în momentul de față. Locuitorii unui UAP nu sunt reprezentați de un primar care a primit un vot legitim, adică să fi primit un 50+1, adică a ieșit primar cu 15-20%. Mulțumesc, domnule deputat.